regăsit la un nou episod cu Robi și Petri Dragoste. Azi ne vom juca Roblox. L-am instalat și eu. Și acum o să ne jucăm acest joc, Parkour Ninja Play. Nu uitați să dați acolo un like și un subscribe ca să mai postez filmulețe cu Roblox. Bun, dăm play. Oh, Doamne, ce-am făcut? Ok, asta nu cred că e bună. Nope, nu e de bună. Bun. Acum să ne scoatem sălioara, să mai apăs butonul ăla și să mergem. Oh, tare. Și cred că ca să dăm trebuie să facem așa și trebuie să-i umorăm pe ăștia. Mă omoară ei pe mine. Destul de bună asta cu 2 puncte. Deci cam prost netul. Bun, așa. Iar am căzut. Să începem din nou. Sunetul e oprit. Cred că trebuie să facem așa. Am apăsat din greșeală pe butonul ăla. Un moment destul de rapid. Scos sabia. Mă întreb ce face asta. Apăs unde... E bomba de asta cu fund. Și cred că pentru ceilalți este... Nu pasă. Nu se mai joacă nimeni. Stai. Așa. Nu se mai joacă nimeni. Oh, cât de mult sunt. Voi pe cineva. Ce tare mă văd. Uitați-i. Oițele dansatoare. Hop. Mamă, cum am ajuns aici? Ce e loading new map? Ok, ci că se încarcă noua mapă. Ok, acum zburăm. Jungle. Bun, mam. What? Sunt prea buni aceștia. 5.1 e foarte bun. Ia, dar mă ce fac cuțitele astea. Oh! Le arunc. Ce bun. Ăștia sar cam mult. Și eu sar foarte mult. Întreb de ce nu scade viața când cad. Era cineva aici? Poate asta e. Mă întreb cât are. Am atins. Oh, am omorât pe cineva. Dar m-a omorât ăsta. Ce urât e ăsta. Doamne sfinte.
Bun, cam atât a fost pentru episodul de azi. Nu uitați să dați like și să vă abonați la canalul meu. Mâine ne vom juca Minecraft. Pa! Și mai am o recomandare de făcut. Să vă abonați la un canal. Canalul se numește Pentru Jucătorul. La revedere!